și zile bune, te coboră divină mângâiere și-ai strălucit ca domn plin de putere. Când te-am chemat în cânt și rugăciune, când te-am strigat la greu și zile bune, te coboră divină mângâiere și-ai strălucit ca domn plin de putere. Cânt din toată inima, cât și vecii-ți voi cânta, cânt că meriți închinarea, cânt cu toată adunarea. Cânt din toată inima, cât și vecii-ți voi cânta, cânt că meriți închinarea,
E greu pe căldură, e greu. Da, podrobnețele are. Pregătește-te, mireasă, mirele te așteaptă acasă. Să-ți dea cu luna pe cap, îmbrăcată în diamant. Să-ți dea cu luna pe cap, îmbrăcată în diamant. O, ce mare bucurie va fi sus în veșnicie. O, ce mare bucurie va fi sus în veșnicie.
vom cânta la voltatai masa sa, noi cu toții vom cânta. Slavă, cinste și mărire Domnului în veșnicie. Slavă, cinste și mărire Domnului în veșnicie. Mireasa îți va cânta Osana, aleluia. Mireasa îți va cânta Osana, aleluia. Salam alaikum. Salam alaikum, Arabish. Alaikum salam. Ya Rabbi, Numărul cadet de șucat din Cocabilea Minder. Trata din Minder, să rodin. Rodos. Hai vita na sarbușantă, mă! Unde brijare, n-am venit? Te-am dat cu de-a brijarea? Sar! De uite bine cuindi. Na piesara bileam. Aveam pe roda. Avileam drum lungo, falale. Ia ai ce truși mai. Ai ce! Amin. Hai să cală mă răpână. Bravo, bine, gangeu, imam cu gangeu. Imagine asta că mă dă o numărul 1 e cadou. O numărul 1 e cadou. Mă răprala așteme cu de la tapă bață că tei. Da, seamănă brat. Atenție, nu n-am o saură. Da! Foarte sigur. Brijarul, nu, Tănat! Brijarul, Tănat, la casă. El seama pe Vine și Oran, ce de lășălăm? Microbișava, că vreau barodrom. Era nevoie de intro sala sa. Model de n-am putut să sală. Da, mă, mare. N-am putut să mă cadou. Un pic să vă referă.
nevoie dedicat, dedicando dintr-o sărat, dintr-o sărat. Mecanica, Dintr-o sărat, frate, automat, dedicau, dacă pringeară, dacă ce pringeară, ce fac mă la na, ame corcorone cimicale. Și cam asta e, da. Avela să avem mișei pe cafea. Avela de la gură. Cadê-se, Doamne Iisus! Te clea mea la vrea ca dacă avem la pupăturii. Are pupături minte? Radule! Da. Dar vezi de ce mă destul? Hai! Da, mă, de bășeni, avem așa la de la avea de la bătășoră, de la Sacra mare! Domnul să binecuvintează Domnul să vă dea casă de viață, să vă binecuvintează, să vă binecuvintează, că Iisus este fiul ultima. O dă pe binecuvintări și umură în slava de sucutii, să dă piatră, slava de sucutii. Haide, Bibi, n-am vrut să fiu muștenici. Haide. Haide, mami, slava de sucutii, că sunt despre Face? Așa, Lovena. Haide, că mami. Haide, Cocolina, că ai și un vei. Cocolina? Da. Cocolina? Cocolina. Te picu de parchere și vecini. De care aș vrea, David? Care e asta, mami? O să am, mă? O, Domnul Iisus te binecuvinte la mă. O să filmez așa cum îi pune panara. Haide la mine, haide la mine. Lari, hai na que tem, acho que tinha olhado o dica por aí. Rápido, já mami, acho que tinha lá de ter churrasco. Ai, que eu vou fazer um pouco. Tchau. Aí. Vreau să vină, să facem marșul ăsta, să vină mie afară. Aplauze pentru Mire și Mireasă. Domnul să binecuvânteze Mirele și Mireasa.
să binecuvânteze Mirele și Mireasa și pe spune amin. Domnul să binecuvânteze cu scris. Și toți invitații Dumnezeu să mă binecuvânteze. Amin, amin, amin. Slăvit să fie numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Pământ se fac iar Doamne pe pământ e ca furaful adevăr Oricât ai ține de tare și spui că stai în picioare în viața ta și că
voi cânta Încă meriți închinarea Cât cu toată lumea Din toată inima Cât și deși voi cânta Încă meriți închinarea Stop, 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 stop Primirea Toată seara aplaudăm, aplaudăm, aplaudăm Glorie! Să vină și ala Buhara Șeicu să vină lângă noi Șeicu, haide Alături Mergeți cu Iisus, spune Dumnezeu Haideți după ei Aplauze pentru mine!
Slăvit să fie Domnul! Fratele Dinescu cu fratele meu Alb, fratele Mitra. Radu! Unde e Radu? Radu! Radu! Când nu mai poți, tu poate e, poate e, poate e. Când nu mai poți, tu poate e, poate e, lui Dumnezeu. Atunci când nu mai poți, tu poate e, poate e, poate e. Atunci când nu mai poți, tu poate e, poate e, lui Dumnezeu. Glorie! Haide până la Radu! Radu Denis! Tu trebuie să crezi în Dumnezeu. Tu trebuie să crezi în ajutorul tău. Dar dacă vei chema, nu te va lăsa. Atunci când nu mai poți, tu poți trăi. Când nu mai poți, tu poate e, poate e, poate e. Când nu mai poți, tu poate e, poate e, că-i Dumnezeu. Glorie! Poate e, poate e. Hai, bravo, Mitra! Când nu mai poți, tu poate e, poate e, că-i Dumnezeu. Slavă lui Iisus! Tu nu descuraja, tu nu descuraja, tu nu descuraja, tu nu descuraja, tu nu-i de partea ta, tu nu descuraja, tu nu descuraja, Domnul Iisus e de partea ta. Când nu mai poți, tu poate e, poate e, poate e. Când nu mai poți, tu poate e, poate e. Să vedeți, domnul Radu. Când nu mai poți, poate e, poate e, poate e. Când nu mai poți, poate e, poate e, că-i Dumnezeu. Când nu mai poți, tu poate e, poate e, poate e. Când nu mai poți, tu poate e, poate e, că-i Dumnezeu.
Domnul să vă binecuvânteze!
omul doarme pe pământ. E ca froza luată vânt, luată vânt. Oricât te ține de tare și când stai tot în picioare, de nu ai viața ta, tu vei cadea. Marșul, primirea! Slavă Domnului Iisus Hristos! Glorie! Bine ați venit, Domnul să mă binecuvânteze. Da. Haideți, beții, să continuăm. Slavă! Hai, bădăiți!
Așa. Învață bine, omule, să-ți numeri zilele, că nu știi că viața ta este doar în mâna sa. Învață bine, omule, să-ți numeri zilele, că nu știi că viața ta este doar în mâna sa. Și eu omul, Doamne, pe pământ, e ca frunză luată în vânt, luată în vânt. Oricât te ține de tare și când stai tu în picioare, de nu ai viața ta tu vei cădea. Și eu omul, Doamne, pe pământ, e ca frunză luată în vânt, luată în vânt. Oricât te ține de tare și când stai tu în picioare, de nu ai viața ta tu vei cădea. Gloare Domnului Iisus Hristos! Și eu omul, Doamne, pe pământ, e ca frunză luată în vânt. Oricât te ține de tare și când stai tu în picioare, de nu ai viața ta tu vei cădea. Și eu omul, Doamne, pe pământ, e ca frunză luată în vânt, oricât te ține de tare și când stai tu în picioare, de nu ai viața ta tu vei cădea.
Întotdeauna trebuie să dăm dovadă pentru că noi suntem pocăiți, slăviți să fie Domnul. Și dacă suntem pocăiți, înseamnă că Duhul lui Dumnezeu locuiește în noi. Și de aceea rog, ca după masa aceasta, pentru că fratele nostru, Domnul Iisus, să-L binecuvânteze, fratele Remus împreună cu Cuscru Sădânșiria, au găsit cu cuvință, cu cale, pentru ca să facă un lucru minunat, un lucru frumos. Și doresc ca Dumnezeu, în primul rând, să binecuvânteze pe mire și pe mireasă. Și cu toți să spunem amin. Căci merită Domnul, slăvit să fie Domnul. De aceea vă rog respectos, hai să ne ridicăm pe picioare. Și doresc ca Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Mă voi ruga pentru mâncare ca Dumnezeu să o binecuvânteze și, așa cum am spus, trebuie să dăm dovadă, fraților, că suntem pocăiți. Slăvit să fie Domnul. Pentru că fratele nostru Remus, împreună cu Cuscru, știm că sunt familie de pocăiți, dar totodată știm că cu ajutorul lui Dumnezeu cred că va face juruința aceasta ca copiii lor ca să fie mântuiți. Să facă botezul și să fie în sânul familiei, slăvit să fie Domnul. Murodel che sană del Sfântul Hececio. Avaute mangaut onde cadou tante cărăști prezența. În primul rând, ruginama de la te binecuvintis lăjunelăse la miresat, pentru că aracle cu cuvință te cărănă buchișul car, Murodel. Rugima tu că te binecuvintis îl daden. Binecuvintind de la sei strângerea că s-am cat că de la rugima tu că acate de călpa asta ca două tan. Rugima tu că de binecuvintis o habe că ai todea pe anacionam rodel. Binecuvintin la vas că ai pregătinde de la ca do habe. Binecuvintin vi că dola că ai gustina că ai hana ca do habe de la că jenască tu de same. Rugima tu că te cărăști prezența mascaramende. Hai bama budeula, rugima tu că deula. Chi prezența te vel binecuvântarea pe asta saură. Michi pacea, ci dragostea deula mascaramende, deula că jenas deula ca vileama de cadou tan, ca te bucurina să me împreună tu să. Ruginama tu că Murodel că seso de să me am primina să na chiovas. Rugima pe mai departe deula te binecuvinti saură. Binecuvintind de la lăjunelos, la mireasa, binecuvintind sau orând de la familia de la care ostenisaile s-a cadea buchii, răsplătin lângă tu viața sa veșnică, că tu s-am del juvindo mărimete velchionau, meritise slava, se laudă-i glorie cinste, te velchiri Murodel că sta în cerii, împreună cu Iracle sau Domnul Iisus Hristos, ai o Duhul Sfânt, ai cu saură te pe nas? Amin! Amin! Și aibă și întele mă răpral, pofta la și dorina aptumengea. Glória Domnul Iisus Hristos! Și camera, Irina Aurelian, să vină să filmeze aici. Din nou introducerea. Sunteți invitați ca toți să veniți aici lângă noi. Belgia, Franța, Germania, Irlanda, Arad,
măcuci! Încercăm pe drumul vieții, adeseori îmi plâng, însă eu cu bucurie înaintea ta mă vând. Cu toți! Încercăm pe drumul vieții, adeseori îmi plâng, însă azi cu bucurie înaintea ta mă vând. Să spunem cu toți ori de câte ori, ori de câte ori trec prin încercări, eu strig lăudat, fie Domnul prea înalt. Ori de câte ori trec, Doamne, prin încercări, eu strig lăudat, fie Domnul prea înalt. Gloare Domnului Iisus Hristos! Slavă Domnului Iisus! Domnul să binecuvânteze mirele și mireasa! Haideți cu introducerea la Domn. Ridicați mâinile sus. Slavă Domnului Iisus Hristos. Vrem să ne bucurăm. Suntem la bucuria acestor doi tineri și zic ca Domnul să ne binecuvânteze. Gloare Domnului Iisus Hristos! Hei, hei, hei! Să vină și fratele Macuci! Domnul să-l binecuvânteze! Slavă Domnului Iisus Hristos! Hai bine să bată din palme mirele și mireasa! Și noi cu... Slavă Domnului Iisus Hristos! Haideți cu toți să bată din palme! Dacă n-ai nicio speranță, de la oameni nicio șansă, strigă către El într-una și te ajută totdeauna. Dacă n-ai nicio speranță, de la oameni nicio șansă, strigă către El într-una și te ajută întotdeauna. Și acum ridicați mâinile sus, mulțumiți lui Iisus, ajutor în vreme de necaz. Niciodată nu te lasă, că lui de tine e pasă, Domnul e cu tine pas cu pas. Dar ridicați mâinile sus, mulțumiți lui Iisus, ajutor în vreme de necaz. Niciodată nu te lasă, că lui de tine e pasă, Domnul e cu tine pas cu pas. Slavă Domnului Iisus! Domnul să binecuvânteze mirii! Socru mare, unde e socru mare? Socru mic! Să vină Remus și Mădălină!
copiilor! Rebus, aici, tata! Frate, nu descuraja. De ce? Așa este calea ta. Chiar dacă te mai lovește, Domnul Iisus te iubește. Hai să... Frate, nu descuraja. Așa este calea ta, bă. Chiar dacă te mai lovește, Domnul Iisus te iubește. Ridicați mâinile sus, ridicați mâinile sus, mulțumiți lui Iisus, ajutor în vreme de necaz. Niciodată nu te lasă, că lui de tine îi pasă. Domnule, cu tine pas cu pas. Ridicați, ridicați mâinile sus, mulțumiți lui Iisus, ajutor în vreme de necaz. Niciodată nu te lasă, că lui de tine îi pasă. Domnule, cu tine pas cu pas. Slavă Domnului! Hai la gură! Să vină și Belgia, aici lângă noi. De Belgique, francez. Haideți, fraților! Hai bine! Hai, Lolo! Hai, Lolo Mitre! Hai cu refrenul! Ridicați mâinile sus, mulțumiți lui Iisus, ajutor în vreme de necaz. Niciodată nu te lasă, că lui de tine îi pasă. Domnule, cu tine pas cu pas, pas cu pas. Ridicați mâinile sus, mulțumiți lui Iisus, ajutor în vreme de necaz. Niciodată nu te lasă, că lui de tine îi pasă. Domnule, cu tine pas cu pas. Chitarele! Slavă Domnului Iisus! M-am mișcat! Azi vorbește-mi Tu, Iisuse, că-și doresc să te ascult. Pune-n inima mea, Doamne, dragostea după cuvânt. Și voi! Azi vorbește-mi Tu, Iisuse, că-și doresc să te ascult. Pune-n inima mea, Doamne, dragostea după cuvânt. Dragostea, dragostea e Dumnezeu, dragostea e Dumnezeu, nu face la nimeni cu toții. Dragostea, dragostea, dragostea e Dumnezeu, dragostea e Dumnezeu, nu face la nimeni. Domnul să vă binecuvânteze, vă mulțumim, runda a doua va urma mai târziu. Domnul să vă binecuvânteze, rog ca mirii să poftească la locul lor.
Să crede mașina dar nu știe că viața dar nu știe că viața lui este mâna Domnului. Așa e și viața ta, așa e și viața ta, dacă nu-i Hristos în ea, dacă nu-i Hristos în ea. Chiar te-aș fi la strâmtorare, chiar și la ciudă aș fi pus, chiar și în orice prejurare, chiar și în orice prejurare, tu ești cu mine. Și prin foc dacă-și trecea din focul, nu mă dădea, nu mă dădea, mă spune ca să-și pune în cuvânt. Da, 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 da. Stai pe gândul, domnule, și îți scurg lacrimile. Stai pe gândul, domnule, și îți scurg lacrimile. Vezi că viața pe pământ e ca frunză luată în vânt, așa e și viața ta, dacă nu-i Hristos în ea. Vezi că viața pe pământ e ca frunză luată în vânt, așa e și viața ta, dacă nu-i Hristos în ea. Aveți, aveți. Nu te gândi niciodată cât este adevărat. Tu nu vezi că anii trece, omule, ești tot mai rece. Nu te gândi niciodată cât este adevărat, că-și pentru trăirea ta socoteală tu vei da. Am aroptat la Bodu împreună pe ca familia așa ca minte că rău botezul, Salvatonie. Ai dorimască Domnul Iisus te pregătile handa pești împărăție. Mărimete velonaulă de vlesco, hai. Și-ai dat apindea să opra lo cornel pentru că s-a mai tringesche dispoziție să paraștui Salvato he curco. Andai cina, dar m-ar opra lo Bodu avilea apindea că camiltelele cina cără Salvatonie.
atunci palobotezul, atunci ce mai și el la canacuri că te lasă cina, așa normal o curcoca în acăl, ca să te propina să mi de trupa ai dora lui Iisus. Dorinau ca Domnul Iisus te binecuvinte, tume, hai să e lume și prin la Maropral Bodo, pentru că palobotezul o pregătindează vă varisocote, pentru că já nască ca de familie binecuvintime de del mărimete velonau la Devlescu. Dorinau că Domnul Iisus te binecuvinte, amin. Privesc la tine cum te rog și spui, Doamne, nu mai pot. Știu că suferința e grea, nimeni nu mă poate alina. Privesc la tine cum te rog și spui, Doamne, nu mai pot. Știu că suferința e grea, nimeni nu mă poate alina. Nu te voi lăsa, eu sunt cu tine. Pune-ți toată încrederea în mine. Eu, Iisus, te pot vindeca cu mâna mea peste rana ta. Nu te voi lăsa, eu sunt cu tine. Pune-ți toată încrederea în mine. Eu, Iisus, te pot vindeca cu mâna mea peste rana ta. Camera să filmeze Aurelian aici. Să vină Curticiu și Ria, Covăsânțu, Belgia, Franța, Germania. Haideți să aplaudăm Miri, Domnul să binecuvânteze. Să vină și socru mare, socru mic, aici lângă noi. Una,
Gloria Domnului Iisus Hristos! Slavă Domnului Iisus! Vreau să ne bucurăm, fraților, că suntem la o nută de bucăiți! Domnul să vă binecuvânteze! Pentru un fiu pierdut ca mine în lume, ai părăsit și slavă și renume. M-a scos Iisus din moarte și păcat, ai strălucit ca Domn și peste mine. Pentru un fiu pierdut ca mine în lume, ai părăsit și slavă și renume. M-a scos Iisus din moarte și păcat, ai strălucit ca Domn și peste mine. Din toată inima, cât și în vece îți voi cânta, cât că meriți închinarea, cât cu toată. Să vină și socru mare lângă mine. Socru mare, te rog eu, aici lângă fratele tău. Hai, frana Mitra, hai la anul, tati, haideți să ne bucurăm aici. Slavă Domnului Iisus Hristos! Hai băieții cu Israel, la Dominor. Haideți băieții, mai mișcat puțin. Una, două, un, doi, trei și... Slavă Domnului Iisus Hristos! O Israel, poporul meu, ascultă-mă, eu sunt Domnul tău. Mai n-am mereu stai și Domnul tău te va scoate din necaz. Eu te iubesc și nu vreau să te părăsesc, te por mereu cu drag în sufletul meu. Eu te iubesc și nu vreau să te părăsesc, te por mereu cu drag în sufletul meu. Hai, socru mare, socru mic, Domnul să vă binecuvânteze, Domnul să binecuvânteze mirii și toți nuntașii, încă o dată.
O Israel, tu nu uita, apel două, pentru tine le voi da, dușmanii tăi îi voi lovi și te voi duce unde? În veșnicii. Eu te iubesc, eu te iubesc și nu vreau să te părăsesc, te por mereu cu dragă sufletul meu. Eu te iubesc și nu vreau să te părăsesc, te por mereu cu dragă sufletul meu. Glorie! Glorie! Haideți să bată de palme cu toți, fraților! Domnul să vă binecuvânteze! Stop! Vrem să mai cântăm încă o cântare de bucurie, acordul do și apoi cula. Vrem să cântăm încă o cântare evrească și zic ca Dumnezeu să binecuvânteze mirele și mireasa. Și toți nuntașii. Haideți să aplaudăm cât putem noi de tare mirele și mireasa. Domnul să-i binecuvânteze. Domnul să binecuvânteze cu scrii. No. Și fratele Fineas va face o introducere din Israel. Slavă Domnului Iisus! No. Să spunem cu toți. Ava, Nagila, Ava, Nagila, Ava, Nagila, Isme, Ava, Nagila, Ava, Nagila, Ava, Nagila, Isme, Ava, Neram, Neram, Ava, Neram, Neram, Ava, Neram, Neram, Isme, Ava, Neram, Neram, Ava, Neram, Neram, Ava, Neram, Neram, Isme, haideți, haideți să urcăm pe muntele, să ieșim, să cântăm, să strigăm.
ridică-ți mâinile și cânte numele, că-și Dumnezeu te-a ridicat. Ridică-ți mâinile și cânte numele, că-și Dumnezeu te-a ridicat. Haideți, haideți să urcăm pe muntele Sfânt. Primirea, o primire. Da, da. Stop, stop. Haideți să continuăm această melodie și pe melodia asta poate să intre. Hai, marșul, marșul, primirea. Stop, stop. Haideți, veți, haideți cu două. Haideți, haideți să urcăm pe muntele Sfântului Veselii și să cântăm în sală, să strigăm. Ele dorm sus în cer, ele dorm sus în cer. Amin. Domnul să vă binecuvânteze, primirea în continuare. Odată, te avem lângă Hristosul sau mărimete avem în aule de Ulescu, te trăim lângă părinți, lângă papurii, lângă neamurii, hai să asistența ca să cace o delte binecuvintile. Cam altea noastră că anunță, te rectep și ghisărați, fiindcă să bud genie ca-i o curcou ca-i bela mendă în docurtiștele în fii sau ca-i Catara Vilei, aver pe Franța, aver pe Belgia, aver pe Irlanda, aver pe Germania, hai rutin de mi poartă șucar ca te del pe cina curcă de dimineață. Ca minte participi la mensa, te împărtășil pe mensa, de sabatonez să te avea la min botezul copfalul bodu leste cără, del pe cina bicotei, hai del pe cina bicurcă de dimineața ne cangării ando betel, ando curtici. Amin. O del te binecuvintil tu men, o del te beltumența, hai o del te binecuvintil ca dale de otărnin, hai se lingoneamă te trăibute bășân de avem. Mult să trăiască, mult să trăiască, la mulți ani. Mult să trăiască, mult să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să... Hai să ne ridicăm cu toții în picioare, să cântăm una mulți oamenilor. Mirii să trăiască, mirii să trăiască, la mulți ani.
Mult să trăiască, mult să trăiască, la mulți ani. Mult să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Miri să trăiască, miri să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Miri să trăiască, miri să trăiască, la mulți ani. O, Iisuse, Domnul meu, auzi, Doamne, glasul meu. O, Iisuse, Domnul meu, auzi, Doamne, glasul meu. Că strig cu lacrimi la Tine, Doamne, ai milă de mine. Că strig cu lacrimi la Tine, Doamne, ai milă de mine. Hai, mersi! Puteți să luați loc, cine vrea să iei loc, puteți să luați loc la masă. Luminează mintea mea, ca să te pot lăuda. Luminează mintea mea, ca să te pot lăuda. Cu ce? Cu prea sfânt sângele Tău, sfântește sufletul meu. Cu prea sfânt sângele Tău, sfântește sufletul meu. Amin, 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 O Israel, poporul meu, ascultă, eu sunt Domnul tău. De ce te temi? Oare nu știi că-s dreapta mea te va izbăvi? Eu te iubesc